Ministru al României, domnule ministru, stimate oficialități civile și militare, dragi orădeni, vă mulțumesc că participați astăzi la acest eveniment atât de important pentru orașul nostru. Ca în fiecare an, astăzi, Oradea îmbracă haine de sărbătoare. Din 1992, ziua de 12 octombrie e sărbătorită ca fiind ziua orașului Oradea. 12 octombrie este o zi care a schimbat atât destinul orașului nostru, cât și al întregii națiuni române. Pe 12 octombrie 1918, aici, în casa doctorului Aurel Lazar, liderii românilor din Transilvania au semnat declarația de la Oradea, un document care a consfințit voința românilor ardeleni de a-și hotărî singuri destinul, punând astfel prima piatră la temelia Marii Adunări Naționale de la Alba Iulia din 1 decembrie 1918. Tot într-o zi de 12 octombrie, în anul 1944, Oradea a fost eliberată de sub ocupația hortistă. Această dată are o importanță simbolică și istorică majoră pentru comunitatea locală, reprezentând revenirea orașului sub administrație românească. Aceste două date ne arată același adevăr fundamental. În vremuri grele, aici s-au ridicat oameni de caracter. Acești oameni nu au fugit și nu fug nici azi din fața încercărilor, ci au avut și au curajul, credința, viziunea și hotărârea de a construi o țară. Astăzi, când privim spre Oradea modernă, trebuie să recunoaștem că adevărata noastră forță izvorăște din respectul față de principiile fundamentale care ghidează relația statului cu cetățenii: onestitate, eficiență și responsabilitate, atât pentru generațiile de astăzi, cât și pentru generațiile viitoare. Sunt aceleași principii pe care Ilie Bolojan le-a promovat aici acasă în Bihor, atât ca și primar al municipiului Oradea, cât și ca președinte al Consiliului Județean, iar astăzi le duce mai departe la nivel național în calitate de prim-ministru. Toate acestea se întâmplă într-un moment crucial pentru țara noastră, un moment crucial pentru România, în care țara noastră are nevoie de reforme autentice, reforme ce trebuie făcute. Și știm cu toții că trebuie făcute aceste reforme, dar nu toți avem curajul să ni le asumăm. Îi mulțumesc domnului prim-ministru pentru prezența astăzi la Oradea și suntem onorați și mândri pentru că în primăvară, în 20 aprilie, la un alt moment de sărbătoare pentru orașul nostru, a participat în calitate de președinte interimar al României, iar acum participă în calitate de prim-ministru, două funcții importante, cele mai importante funcții probabil în statul român, pe care le-a onorat și le onorează cu demnitate. Pentru noi, la Oradea, administrația publică înseamnă rigoare, muncă și responsabilitate. Înseamnă ca fiecare leu investit să aibă un rost, ca fiecare proiect să aducă un rezultat și ca fiecare decizie să fie luată cu gândul la locuitorii orașului nostru. Dezvoltarea orașului, calitatea vieții și educația sunt domenii esențiale pentru viitorul comunității noastre și de aceea investim masiv în aceste sectoare. Dar dezvoltarea nu are sens fără grijă autentică pentru oameni și pentru sănătate. Din acest motiv, facem investiții majore în sistemul sanitar pentru a oferi servicii medicale la standarde europene. Investim în educație, pentru că educația nu este doar un instrument, ci o forță transformatoare, capabilă să ridice orice popor.
Fără educație nu ar fi existat declarația de la Oradea. Fără educație nu ar fi existat unirea de la Alba Iulia. Nu ar fi existat acel spirit de demnitate, solidaritate și credință în destinul românesc care ne definește ca națiune. Investim în infrastructură, economie și calitatea vieții, direcții clare pentru o dezvoltare sustenabilă. Toate aceste direcții nu ar fi posibile fără fondurile europene de care Oradea a beneficiat semnificativ. De la spitale și școli modernizate, la parcuri reamenajate, de la coridoare de mobilitate la zone pietonale, până la investiții în energie regenerabilă sau reziliență urbană, fondurile europene sunt motorul transformării orașului nostru. Dragi orădeni, Oradea nu este doar un oraș, este o comunitate de caractere și de valori. Vă mulțumesc pentru prezența și pentru emoția dumneavoastră astăzi de aici din Piața Unirii și vă mulțumesc că ați ales să cinstim împreună ziua orașului Oradea. La mulți ani, Oradea, la mulți ani, dragi orădeni!